Pavan FCP și începem cu un nou meci din Dream League cu Osasuna. Eu am fost descalificat de Roma la penalti din semifinală. Bine, am condus cu 2-0 și mi-a dat două goluri și a fost 2-2 și m-a bătut la penalti cu 7-6. Noroc că am dat eu o bară. Am vrut să dau scăriță și am dat fix în bară. Dar oricum, data viitoare în cupă, sunt sigur că o să o câștig. Hai, dă-i gol, bă, frate. Merge greu, dar nu știu de ce. Ce naiba are? Am un portar care are un overall cam prost. Bine, vreau să cumpăr, să mi-l iau pe Neuer. Cred că le iau pe Neuer sau pe Bravo. Cu cine am dat? Bine, mingea s-a dus la adversar, dar am recuperat-o. Dar nu știu ce are de merge cam greu. Pogba e singurul care l-am bun. Bine, la început îți dă să-ți alegi un jucător. Mi-era Ronaldo, dar doar că avea overall-ul prost, îl avea de 60 ceva. Bine, dacă poți să-ți creezi jucători care ți dă de la 80 în sus, dar trebuie să dai 600 de bani ca să-ți creezi. Bine, a fost fault aici. Mai e un pic și este pauză. Deja. Am văzut că s-a mișcat prost și am vrut să centrez în fața porții. Da, și este pauză. Vom face și o schimbare. Să-l bag pe... Nu pe Dams. Nu știu pe cine să bag. Bine, nu facem schimbare. Și este de cartonaj roșu, dar arbitrul i-a dat galben. Era de roșu clar ăla. Dacă era în FIFA, era roșu acolo. Doamne, nici n-am văzut cu ce am dat. Am obișnuit ca la FIFA să dau pe sprint și din greșeală am dat shot. Bine că în jocul ăsta nu e sprint sau...
corner. Bă, frate, a fost corner ca deviatul ăla. Am dat prea tare. Aoleu, bă, frate, mi-l-a accidentat pe ăsta bun. Ia să dăm pe poartă. Și acum să facem schimbarea. Să-l bag pe ăsta. Gata. Am făcut și schimbare și să începem. Doamne, ce prost am fost! Hai, ești portare. Olo! Ia să încercăm să dăm un gol cu portarul. Și nu mai poate, fiindcă am alergat prea mult cu el. Olo! N-am portar în poartă! Să vedem dacă mă pot să dau gol. Da, și nu cred. Da, tocmai ce spuneam. Hai, mă, ia mingea. Și am câștigat. Și aici se termină videoclipul acesta. Să nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut. Și o să vă mai aștept la un alt episod din Dream League.